Și bine m-am regăsit la un nou videoclip. Suntem pe câmp cu TB-ul 650 la 3 era de grâu. Opa, așa! Ia uitați grâu pe anul 2024. Este din anul 1900! Mai e și un copil mic, universalul, UTV-ul frumos. Din ce an e? Știi ceva? Nu știe? Toarce motorul. E un scurt filmuleț acesta, o să revină pe drum de la Cărat, pe drum când duce transport acasă. Revin pe drum. Ești pe mai față, merg.